În toamna lui 1784, apusenii fremătau de nemulțumire, iar zvonurile despre răscoală circulau printre sate. Țăranii români erau împovărați de iobăgie, dări apăsătoare și promisiuni împinse mereu de administrația habsburgică. Horea, Cloșca și Crișan au devenit chipurile unei speranțe colective, născute din disperare și nedreptate. În noaptea asediului de la Brad, oamenii au înaintat cu hotărâre în tăcerea rece a munților. Cetatea a fost zguduită de presiunea mulțimii, iar autoritățile au înțeles că ordinea veche se clatină. Răscoala n-a rămas doar locală, fiindcă vestea ei a cuprins rapid satele din întregul ținut. Pentru nobilime și Viena, evenimentul a fost un avertisment dur. Supunerea nu mai era garantată. După înăbușirea răscoalei, pedeapsa a fost aspră, iar memoria ei a rămas vie în Apuseni. Astăzi, povestea lor amintește că o noapte de revoltă poate schimba pentru totdeauna destinul unei provincii.